dimineața, este ora 7 și ceva și eu o să mă duc puțin să mă plimb pe afară, pentru că am auzit că este un healthy habit pe care ai putea să-l ai. Și m-am îmbrăcat cam așa și acum vom ieși afară. De-abia s-a făcut lumina afară, dar e foarte plăcut, așa că o să ies puțin să mă plimb. De ce nu? Am trecut pe stradă arătând așa și filmând cu camera în mână și erau doi bărbați și face unul dintre ei. A văzut că filmam ceva, face... Asta e, mă, de la experimente sociale, de la... Aș încerca să găsesc o bancă ca să pot să vorbesc cu voi. Dar ce vreau să vă zic este că deja parcă mă simt mai bine, mai energizată. Adică ați putea și voi să ieșiți în fața blocului sau oriunde, adică chiar nu contează. E foarte fain să vezi lumea de afară, mai ales dimineață. Poate, nu știu, vă gândeați că voi aveți... Doar, nu, că doar voi vă treziți sau ceva gen dimineață și că și vouă vă e greu, dar am văzut acum niște oameni care stăteau în stația de autobuz și păreau, nu știu, destul de înghețați așa, adică, nu știu, lor din jurul nostru e la fel de importantă ca viața noastră și când realizați că și ei au o viață, fiecare om are o viață și fiecare trebuie să facă niște lucruri, are anumite responsabilități și tot felul de chestii, să nu mă calce mașina, atunci realizați cu adevărat că toți suntem egali și că toți suntem oameni, adică toți simțim și avem aceleași preocupări. Muncă, școală, poate. Adică nu suntem doar noi ăia care au probleme și așa, toată lumea are probleme. Și da, vorbesc ca o nebună cu camera. Da, ok. Cum vă și spun că, bă, puteți să ieșiți de dimineață, vă plimbați, că e chiar foarte fain. Chiar îmi place. Dar cred că o să mă îndrug acasă acum. Am ieșit și eu vreo 10 minute, un sfert de oră. Oh, trebuie să traversez, aparent. Dar nu oprește nimeni la kamikaze de antic. Dacă oprește unul. Te pup, frate. O să mă duc acasă. Și da, să sperăm că o să fie o zi frumoasă. Am o feeling că o să fie o zi bună. Și vă urez și vouă o zi la fel de bună. Chiar dacă probabil o să vedeți vlogul ăsta seara, vă urez o zi bună și frumoasă. Și încercați să lăsați mai moale. Încercați să fiți mai fericiți. Vine Crăciunul, sărbătorile de iarnă. Adică ar trebui să intrăm într-un spirit. Eu nu mă simt într-un spirit de Crăciun în momentul ăsta. Adică chiar nu simt că e Crăciunul, nu e zăpadă afară, nu e nimic. Dar eu cred că spiritul acesta poți să ți-l faci singur. Și ar trebui să fiți recunoscători pentru ce aveți. Și pentru familie, pentru sănătate, familia voastră e sănătoasă. Așa că creați-vă voi spiritul ăla și... Oricum, ne mai auzim până la Crăciun, zici că mi-au adio aici. Dar, parcă, nu știu, îmi vin idei și vreau să le zic. Da, hai că ne întoarcem acasă. We're going back home. Și, păcat că n-am 5 lei la mine, că am un 5 to go lângă casă. Și parcă voiam, mă uitam să văd dacă e cineva spatele meu, parcă auzeam. Parcă voiam o cafea. Un prieten bun de-al meu mi-a spus că trebuie să încerc lateul cu caramel. Sărat, caramel sărat, pardon. S-a să traversez. Și când l-am încercat, mi-a plăcut foarte mult. Dar ghiciți ce? Doar eu am plecat din casă fără bani. Dar poate e mai bine pentru siluetă. Also, nu uitați să apăsați butonul de like dacă vreți să mai vedeți... Să mă mai vedeți pe mine ieșind afară așa dimineață. Cine știe, poate chiar, nu știu, putem face o serie de-asta, adică să începem vlog măsurile cu mine ieșind pe afară.
Și nu uitați să dați like, subscribe și share la aceste clipuri. Am văzut că au crescut abonații foarte mult, suntem super recunoscătoare, vorbesc și din numele lui Ingrid pentru că și eu și ea suntem în extaz complet. Vrem să ne creștem familia de YouTube și vrem să vă arătăm content foarte bun și vrem să vă inspirăm cu tot ce facem noi. Și de aceea vă mulțumim foarte mult pentru tot suportul pe care ne l-ați arătat din martie, aprilie, de când ne-am apucat. Și suntem sigure că vrem să punem cât mai multă muncă în acest canal, încât să ne creștem familia cât mai mult. Și o să ajung acasă imediat. Așa că discursul meu motivațional, inspirațional s-a terminat.